Saltat, și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm tot Blade Ball, numai că puțin mai învățat și pe alt mod. Și îl avem aici pe prietenul meu, Dănuț. El acum, el mă aude acum, numai că eu l-am scos deoarece se aude prea tare. El v-a spus salut. Și Danu, hai, vină după mine. Hai și intrăm aici amândoi. Deci în acest mod vin doi oameni, adică este de un om, de doi oameni și de patru oameni. Și aici facem duel, adică ne batem toți și echipa care câștigă, păi câștigă. Asta este logic. Și sunt trei meciuri. Și destul de simplu, am și multe abilități. Dar nu tot are multe abilități, are și o sabie cu Robux. E bine, e cel mai bun de pe serverul ăsta. Hai că s-a început runda. Ok, vine mine la mine. Vezi spam, da? Ok. Am vrut să-mi dau abilitatea, dar n-am reușit. Hai, Danu, am încredere în tine, Danu, hai, Danu. Și, Danu? Bravo, Danu. Bravo. Hai. Nice! Primul meci a fost câștigat de noi. Acum o să tai și o să... Și s-a început următorul meci. Ok. Nice! Și aia face abilitatea care o avem amândoi. Facem puțin de schemuică. Nu ne-a mers. Hai. Nu, dar m-a apăsat, n-a vrut să apase. Ok. Hai, da, yes, bravo, da. Da, nu să știți că are 3603 kg și 236 de win-uri. Deci e foarte bun. Ok. Hai. Yes. L-am omorât easy. Nu, hai că fac eu. Da, fac eu pentru tine. Nu ne s-a apăsat. Dacă îmi dansează, mă pun pe tryhard. Ok, nu mi-a dansat. A ieșit celălalt. Easy win. Hai. Nice, done. Easy win. Hai, dă-i exit. Așa. Da, să ne se încarce, gata, ne s-a încărcat. Hai să mergem. Da, nu. Hai. Unde mergem? Aici? Da, nu putem. Hai aici. Ok. Pune-te pe cerc. Asta e gata. Trebuie să pun și un dance. Trebuie să am mai multe. Am și ăsta. Uite, eu chiar asta chiar mă mulțumesc. Gata, acum gata, nu mai pun nicio abilit, niciun emote. Ok. Dar ce fost? Aleluia, în sfârșit, am crezut că a ieșit diavolul. Și vreau să țin abilitatea asta.
Acum deja puțin așa. Iată. Ui. Ui. Gata. Ui. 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 Ok. Hai, Danu. Easy. Hai, Danu. Nice. Nice, Danu. Nice. Stai că îmi pun emote. Ok, nu. Ok. Hai că încerc eu. Nu, hai, rămân. Nu, stai că îmi pun altă abilitate. Îmi pun, ce să-mi pun. N-am reușit. Easy. Ne-a dat abilitatea. Și hai. Yes, sir. Bine, mă, bine. Eu n-am ceva? Am. Ok, hai. Tu. Ce-am făcut? Tu. Yes, sir, bravo, hai da exit. Ok, nice. Danu, stai unde ești? Danu, unde ești? Uite, hai, Danu, uite, stai pe loc. Danu, stai pe loc. Uite, deci, stai de 2 ori dacă vezi ne uscăm, sau stai odată dacă vezi ne uscăm baseball obișnuit. Ok. Deci, revenim când intrăm pe Blade Ball. Și am revenit în joc. Am intrat direct în match. Și hai vedem. Uite. What, am apăsat. Bă, am apăsat. Ok, hai suntem spectatori pe Dan. Unde-i Dan? Uite. Suntem spectatori pe el. Ok, hai să vedem ce face. Ok. Sperăm să ajungă în finală. Hai, Dan. Am încredere în tine. Nice. Nice. Nice, de tot. Gata, suntem în finală. Ești în finală, ai zis ăla. Hai, Dan, dă abilitatea. Dă abilitatea. Bravo! Nice. Și primul meci de Blade Ball, primul win. Eu nu mă refer la DS, mă refer la original.
Nice, Dan. Hai că acum o să încerc să eu să ajung în finală. Ok. Nu. Ok. Încerc să fac win pentru Dan. Ok, unde mingea? Vreau să vină mingea la mine. Nu vreau să vină mingea la mine. A venit mingea la mine de am dat-o. Op. Am făcut kill. Am făcut kill. Yes, hai. Ok, nu. Nu. Deci sunt așa de trist încât I'll take the fac butterflip. Fac roata. Încă o dată roata. Încă o dată. Nu mai merge. Ok, hai Dan, acum suntem concentrați. Hai, concentrați. Și nice, Dan, nice. Nice. Scuze, Dan. Hai să vedem. Ok. Hai, vezi spam? Na, nu vrea. Nu vrea spam, băiatul. O-ți dai la mine întâi. Sunt cu Dan în final. Dan, o să ai de 2 ori dacă ne spamăm. Ok, nu. Hai. Yes! Yes! Scuze, dar nu, da. Am făcut win. Yes! Yes, sir! Yes! Fiecare am făcut câte un winas. Ia, n-am reușit. Doamne, ce-ai făcut? Nu cred. Nu cred. Da, nu. Ce-ai făcut, Dan? Poate am apăsat. Bă. Dan, uite. Mai dăm un meci. Uite, Dan, asta ascult. Mai dăm un meci. Să fie ultimul meci. Dacă câștigi tu, poți să-mi zici easy cât vrei, dar dacă te câștig eu, pot eu să zic ție easy cât vreau. Să ai de 2 ori dacă da, o dată dacă nu.
Na, ok, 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 ok. Ok. Dar nu ne batem între noi ca să ajungem în finală. Mm. Ok. Yes! L-am omorât pe ăla bun. Ok. Mamă, suntem trei. Suntem trei. Nu, poate să-mi zic. Dar trebuie să câștige meciul. Dacă câștigă meciul. Dacă câștigă meciul, hai vedem dacă câștigă meciul. Dacă câștigă meciul, îmi poate zice easy cât vrea. Hai băiete, câștigă! Băiete, nubul! Bacon Hill! Câștigă! Hai, poți să-mi zici easy cât vrea. Hai! Cam... stai. Cam ăsta a fost episodul de azi. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!